Bună tuturor! În videoclipul de astăzi vă voi prezenta un alt model de motocicletă pe care îl dețin, și anume un Moto Guzzi V11 Sport Am fabricație 2000. Această motocicletă are o capacitate cilindrică totală de 1100 cm3, însumată din 2 cilindri așezați la 90 de grade longitudinal față de axul de înaintare al motocicletei. Acest motor este un motor foarte robust, are răcire doar pe aer și are în față un radiator de ulei. Pentru a fi o răcire foarte bună, este folosit și cadrul ca răcitor, cadrul din metal. Are un furtun foarte gros care pornește din motor, merge în cadru, după care se reîntoarce înapoi în răcitor, iar filtrele de ulei sunt două la număr. Avem un prefiltru înainte de sorb și filtrul principal de ulei care se află în mijloc sub motor. Este un pic cam greuț de schimbat, de scos afară filtrul de ulei. Este nevoie de o cheie specială care prima dată acoperă filtrul de ulei, după care este nevoie de a doua cheie specială de a desface filtrul. Ce pot să mai spun despre acest motor? Are o distribuție cu tijă împingătoare, ca și la Dacia. Eu personal îmi repar singur motocicletele și mi-am reglat distanța la sub apă de evacuare 0,2 mm și la 0,3 la evacuare și 0,2 la admisie față de ce spune cartea. Este un motor mai vechi și doresc să țin cât mai mult și eu am nevoie de cuplu de jos până în 5000 de ture, 5500, având în vedere că acest motor este un motor de ieșit la cafea, este un motor de plecat între două puncte, să spunem 50 de km, nu te oprești, având răcire pe aer, nu este bun pentru oraș. Mergând mai departe, după motor avem o cutie, un ambreiaj uscat, un singur disc de trei discuri de ambreiaj, 130 de mm parcă discul, după care avem o cutie în 6 trepte, care schimbă, pot să spun, destul de bine, iar transmisia finală se face printr-un cardan. Însumând, această motocicletă are 210 kg la plin, reușește această greutate prin faptul că rezervorul, codița și multe alte piese sunt dintr-un plastic foarte dur, nu sunt din metal. Doar motorul, transmisia și cadrul sunt din metal. Motorul este din aluminiu pentru a face față temperaturilor foarte ridicate și a avea un schimb de căldură cât mai eficient. Ce pot să vă mai spun? Are o pompă de benzină situată exterior între cei doi cilindri. Dacă se merge cu motocicleta vara, cum este acum, se încălzește foarte rapid pompa de benzină și nu mai face față în accelerații. Dacă dacă temperatura lui ajunge la 100-105 grade, deja și pompa de benzină începe să dea rateuri, trebuie parcată motocicleta o oră, se bea un suc, după care se merge mai departe. Dacă se călătorește între două orașe, să zic, nu are nicio problemă. Nu recomand această motocicletă atât începătorilor cât nici avansaților, doar celor care au cunoștințe temenice de mecanică. În fiecare lună sau în fiecare 2 luni, motocicleta are nevoie de verificare, de reglaje și așa mai departe. Personal am montat pe această motocicletă, de când am cumpărat-o, 2 tobe Boss, pentru a se auzi mai frumos, deși și cu tobele originale se auzea frumos. Am montat un alt stop, după cum se poate vedea, pentru a avea un aspect mai frumos, un aspect de cafe racer. Și am montat un martor, de fapt un ecran pentru verificarea temperaturii uleiului, da? Este montat pe poziție. Acum avem 85 de grade la ulei, cred că mai mult. Ok. Când am cumpărat motocicleta avea ceva probleme electrice, nu se prindea niciun bec în bord, am reușit să repar tot. Acum funcționează perfect, pornește perfect, dar nu voi porni pentru că aflându-mă în Germania
pornind motorul pe loc, sunt pasibil de amendă dacă voi fi reclamat. Ca și o concluzie, prețul unei motociclete, am uitat să spun despre sistemul de frânare. Avem un sistem de frânare de la Brembo, pistonașe Brembo, discuri Brembo, brake calipers Brembo, totul este Brembo, discurile pe față sunt extraordinar de mari, chiar nu sunt necesare pentru acest tip de motocicletă. Jantele sunt de la Marchesini, un set de jante, chiar m-am uitat pe internet, noi 2300 de euro, deci aiurea prețuri, dar în total este o motocicletă foarte frumoasă, este o motocicletă de distracție, nu e o motocicletă de drumuri scurte, nici de plecat în alte țări, pentru că sunt șanse să rămâi blocat din cauza problemelor mecanice. Avem aici această hardughe mare electromotorul, iar lângă este rezervorul de gaz de la telescopul spate, telescopul Olin în spate, iar pe față are telescop upside down, cred că de la, din câte mi-aduc aminte, Olin sau Sachs, nu mai știu exact, în fine. Da, motocicleta are 91 de cai și 110 Nm, până în 6000 de ture trage perfect, după care până în 8000 de ture gâfie puțin, dar cum am spus, este o motocicletă de distracție. Viteza maximă se situează undeva în jurul valorii de 220 la oră, până în 180 trage bine, după care gâfie, se simte cumva ca și un SV de 650 față de cum atinge viteza maximă, dar la cuplu este total diferit. Se poate urca orice deal, orice munte mic Everest în viteza 6, chiar și cu un motociclist mai greu, iar acest motor nici nu-și va da seama, nu va trebui viteza retrogradată. Da, dacă vă place acest model, puteți să vă uitați pe internet, puteți să găsiți modele de la 5-6 mii de euro, care sunt cotețe, și modele adevărate ajung undeva la 8 sau 9 mii de euro, 10 mii, se găsește acest model chiar și la 20 de mii, în fine. Da, dacă vă place, subscribe, abonare, degetul sus și toate cele bune. Și nu uitați, sport l-a făcut bani.